Hai să-i dăm pe Ampec direct că se face ora. Se apropie ora, e deja 6, trebuie să plecăm la fotbal, sunt aici în picioarele goale. Ia să vedem ce găsim pe aici. Bă, stai un leac, ce s-a astea? Bă, ești nebun la cap. Bă, Jean-Pierre, coaia, mai văzut din asta, dar niciodată ca așa ceva. Mamă. Bă, stai mă, nene, să vedem, că pare ceva serios aici. Bă, ești dement. Să le rupem. Bam! S-au rupt! Ia să le vedem. Bă, ești nebun, astea sunt avioane. Ia. Le scoatem eticheta. Uite, a rămas aici un fir. Bă, ce facem, mă? Zici că e fața umbilicală. Bă, eu am crezut că mi-am luat șosete, dar de fapt mi-am luat niște salopete. Au, ce e aici? Ăsta e Ampec din ăla mare. Am venit cu Ampecul. Da, direct pe fotbal. Mai are acolo un fir, trebuie să-l rup și pe ăla. Mergem direct pe Ampecuri. Marți seară. Jean-Pierre noi. E meci. Se lasă cu meci.